Salutare și bine v-am găsit la un clip de pe canal. Astăzi ne vom juca Minecraft. Și da, din câte știți din videoclipul trecut, am făcut aici o mapă de single player cu care nu o să ne mai jucăm cu nimeni, doar noi. Și astăzi o să facem un lucru foarte important pentru o mapă. Și apropo, eu nu m-am mai jucat deloc pe mapa asta, ca să știți, ca să nu ziceți că ai făcut nu știu ce și ai dat de pe creativ, că puteți să... Stați un pic să vă arăt că nu am dat creativ sau ceva. Uitați. Deci, gen, e single player și nu pot să fac nimic. Da, actually nu știu de ce sunt operator. Chiar nu am băgat de seamă. Pe bune, fără niciun mișto, mă jur că nu am dat creativ. Și nu aș fi dat. Deci m-am și jurat ca să vă dovedesc că nu am dat creativ. Și pentru cine vrea seed-ul, o să vi-l pun aici pe ecran în câteva secunde și versiunea 1.20.1, dacă nu mă înșel. Eu joc de pe Minecraft original, gen nu luat fără bani, cu bani luat, și sper să vă meargă și vouă, dar până la urmă tot ăla e, doar că nu se adaptează, știți. Ok, stai să ne facem și noi ceva aici, șmecherii. Așa, astăzi vom merge la minat, pentru că nu prea avem minereuri și ăștia. Deci e problemă mare cu ăștia, că nu ne descurcăm dacă e vorba despre așa ceva. Așa că o să luăm pickaxe aici. Da. O să facem de fapt că, na, mai greu. Și da, acum nu mai sunt de pe son, dar tot am făcut așa. Că așa am eu făcut, n-am ce să fac. Anyways, hai să mai punem niște blocuri aici. Ca să fie, știți? Nu avem loc de blocuri. Ia bună. Cred că știți cum facem. Punem astea așa. Și le sortăm altfel, știți? Că, na, le sortăm și noi altfel, că totuși. Aia e. Dacă nu se poate, nu se poate, ce să facem? Bun. Ăsta e aici, trebuie să fie aici. Lemnul ăsta lăsăm. Mă scuzați. M-am amunecat cu, nu știu cu ce m-am amunecat, am amunecat oricum. Ok, peștele ăsta lăsăm aici. Asta aici. E cam atât. Ok, oh my god. Se face noapte. Să ne luăm și noi niște mâncărică de aici. Oh my god, stați așa că mor pe aici. Ia uite, parcur pro. Hai că da. Anyways, hai să ne luăm ăștia. Oh, băi, mor aici. Ia. Repede. Bun. Mergem în casă. Și după mergem la minat, pentru că totuși trebuie să luăm niște minereuri și nu o să vă pun toate secvențele când minez, adică pot să fie foarte plictisitor, așa că da, să vă mai pun așa, când găsesc ceva, o să filmez și sper să nu vă plictisiți, atâta tot. Și îmi spuneți dacă vreți să mai facem aici videoclipuri cu Minecraft. Mai facem și vloguri. Deci pe acest canal puteți găsi aproape orice tip de vlog, de, știți. Și dacă vreți să priviți la un YouTuber foarte, foarte șmecher, rău de tot, puteți să căutați acolo IBM Family, Bogdan IBM Family și Danu Vlogs, că de ce nu?
puteți să faceți cum vreți voi, dar asta e o recomandare de la mine, pentru că eu mă uit cam zilnic. Deci a postat el și instant, bun, pe clipul lui. Îmi plac foarte mult clipurile lui și n-am ce să zic, sunt foarte faine. Atât am de zis, știți. Sper ca măcar vreodată să-mi răspundă și el la un comentariu sau oh shit. Nu. Mor asta. Sper ca măcar vreodată să răspundă și el la comentariul meu, pentru că sincer mi-aș dori asta de mult și mă bate ăsta aici. Asta. Da, mi-a apreciat videoclipurile, Doamne. Comentariile, doar că, sincer, aș vrea să-mi răspundă și la un comentariu. Acum nu-l oblig, că cine știu eu să fac de ăștia, dar zic așa, știți? Ne mai trebuie blocuri ca să putem să săpăm pe aici, așa că o să mai luăm câteva blocuri. Și cred că o să luăm tot de aici, că... Nu zic că suficiente, nu cred că sunt, dar nu contează. Anyways. Așa. Să stopăm aici. Nu, dar ce enervantă e asta. N-am înțeles. Da, prima oară când am murit, ce să zic. Nu mai zic nimica, că n-am ce să zic. Mamă, e de ăla cu trident, vere! De ăla o bucată, mă duc. Bă, stai că mă nec aici, ești nebun. E periculos ăla. Voi vă imaginați că dacă eu îl bat pe ăla, scot foarte... Nu, mori! Dă-i! Nu, bă, nu, mor! Mă nec! Nu, mă nec, bă! Ok, bun, perfect. Era să mor, dar era să iau și un trident, dar n-am luat aici să spun. Na. Da, vreau să-mi se întoarce și mie viața asta de se poate. Ok, oficial am terminat aici, am astupat toate găurile astea, dar cred că aici o să fie o mică problemă, da, exact, dar nu e nimic, gata. Am terminat aici șmecheria asta, hai să luăm și noi căulul ăsta, dacă... Nu mai luăm, las, nu mai luăm, că mai bine fără. Și, actually, o să bag... ăștia, cum le zicem, și coordonate. Și o să începem să minăm, pentru că, da, eu o să vreau să găsesc și iron și diamante, mai ales diamante. Și momentan o să ne băgăm prin mine foarte mare, pentru că este destul de periculos și știu că e survival și nu e hardcore, dar, na. Nu vreau să mor, să-mi pierd ăștia, după aia să o iau de la început, pentru că o să fie foarte nasol. Chiar dacă n-am multe chestii, hai. Hai să facem și noi torți aici, că nu avem suficiente.
să dureze ceva până ajungem la... Fuck. Până ajungem la stratul 11, vreau să zic. Ce m-am speriat. Stați un pic să fac o scară. Da, e nervantă chestia asta. Cupru ăsta mai exact, că nu e chestie. Cupru. Uite căul, bă. Avem nevoie de căul ca să facem torțe. Ok, deci am luat colul ăla de acolo și acum hai să mergem și noi pe aici. Ok, pe aici niște clay, cred. Băi, ești nebun? Stă de măricică. Asta sper că să nu fie mobi. Asta sper. Dacă sunt mobi, sunt trist. Oh my god, man. Bro, voi vedeți ce e aici? Dita mai mină. Oh, shit, vine asta la mine. Nu că mi-e frică, doar că... Nu știu. Sincer, chiar nu vreau să mor. Și nu să mor, dar zic așa, na. Să mâncăm și noi de aici mâncare, că murim de foame, adică... Dar nu să mergem la 11, mai jos, la minus. Minus 50 și nu știu, ceva. Ok, hai să ne ducem mai sus că... Na, nu prea e safe aici pe jos, știți? Oh. Nasul moment. Hai să facem aici un nou pickaxe. Ok. Hai să facem un pickaxe. Perfect. Hai să luăm și ironul ăsta. Pe aici nu mai e nimic. Pe aici ce e? Ne, nu mă duc. Mai îmi trebuie bețe. Avem bețe, actually, da. Lasă să fie. Bun. Să vedem ce mai e pe aici. Ceva iron. Nu. Bun, pe aici mai e ceva. Da, uite, niște iron. Ok, bun. Uite încă câteva iron. Bun. Aici nimic interesant în afară de ironul ăsta care e foarte interesant. Nu e bine. Bine, lăsăm ironul ăla de acolo și ne continuăm noi drumul pe aici. Dar, uite aici încă iron. Încă câtva iron. Ok, dar acum nu mai știu cum să mă întorc. Glumesc. Nu, pe aici nu, stați că m-am bruiat de tot. Hai, că nici nu mai știu să vorbesc. Bă, mai rău. Ok. Mă. Stați așa. Bun. Acum o să continuăm să mergem pe aici, dar hai să blocăm și noi aici, ca să nu avem probleme. Știți ce zic? Bun. Perfect. E bine, dar hai să blocăm și pe aici, să vedem eventualitate, știți ce zic? Poate mai mergem și noi pe aici și cădem și ne rupem gâtul.
Aoleu, mi-e foame rău de tot. Ok. Și da, o să facem un timelapse până ajungem la stratul 50 și minus 50 și nu știu. Anyways. Am ajuns la stratul 6, cred. Și am dat deep slate. Iar s-a stricat pickaxe-ul. Oh my god! Băieți și fete, ia uitați ce am găsit la stratul minus 5. Sau minus 4, de fapt. Hai să vedem câte sunt. Din câte se vede aici sunt cam 2, dar poate mai sunt pe aici. Poate și sper. Cam nu. Da, decât 2 diamante, bă, pune și ăștia, știi ce zic? 1, 2, 3. Ok. Bă, și da, am făcut și... am găsit și diamante, ce să zic, e bine. Bine rău de tot. Ce să zic altceva? Crafting-ul e acolo, da, cred că o să merg la el. Merg să fac altul. Și momentan nu o să facem nimic de diamantele ăștia, pentru că o să mai vedem noi ce facem cu ele, că poate mai găsim și ne facem și noi niște armură, dar momentan nu o să ne facem armură, pentru că nici măcar armură de aer nu avem, deci suntem foarte săraci. Hai să fac aici 2 furnace-uri. Să pun mai la prăjit. Numărul 2, cât vii? Nu știu. Ok. Ok. Unde am? 16, bun. Și cum aici? E perfect. Bun. Hai să punem și noi ăștia în ordine pe aici. Și cred că o să săpăm cu pickaxe-ul de iron. Pentru că acum ne permite, să zicem. Da, mi-a văzut că eu n-am făcut nimic de să fac. Deci a fost totul legit. Hai să luăm de aici. Doar unul îmi trebuie. Actually o să mai vreau unul ca să-mi fac și un scut, că nu avem. Da, hai să fac cu el. Și dacă vreau să fac asta de mai da, credeți că fac greu. Și nu mai făcut, da, cred că nu e. Am venit mai mult. O să facem și o să am aici. Ok. Bun. E să avem. Uite, mașinile vreau să-mi pot să trec aici. Cred că mașinile vreau să mai trebuie să fie lesilas. Să mă așa. Bun. Și acum mai fie cu nu deci chiar. Am văzut. Ok, facem cu 4. Și mai dăm și am aici. Nu mai facem așa numărul de diamante, nu sens. Așa. Bun. Și cred că în videoclipul de astăzi doar o să minăm, pentru că în videoclipul următor vom face o casă, din câte aș vrea eu, și o să facem o casă destul de frumoasă, ca e o casă momentan de început, știți? Deci hai să ne facem aici să minăm. Opa! Bă, ce zonă liniștită! E frumos aici, pe bune. Frumos rău de tot. Nu-mi place aici. Hai să luăm și noi de ăștia. Pare rău că nu mai aveți lumina aici, dar trebuie să iau și o mâncare de asta. Ca să am, nu de alta. Nu, asta nu e mâncare. Ba da. Oh, shit. Ok. Că pun aici lumină. Iau și de ăștia, că sunt frumoase. Nu știu ce sunt. Dar iau ca să fie. Uite, bă, de ăsta.
Iau și de ăștia fără flori. Că v-am zis, de ce nu, dacă da. Ok, punem mai ștorță. Da, nu o să iau multe, că nu are sens. Hai să ne continuăm să minăm aici. Ne continuăm drumul. Dar unde am ieșit? Aici. Okay. Băi, cred că o să minăm la stratul minus 52. Pentru că așa îmi sună mie mai bine, nu știu. Cred că și la stratul ăsta se minează, așa că să dăm bice. Am găsit redstone. Bă, nu știu, eu am o chestie din asta, așa că dacă minez redstone, este o șansă, nu știu, o șansă 20% să găsesc diamante pe lângă. Și văd că am găsit gold. Opa, am găsit aici ceva, dar nu prea se vede. Hai să mai facem aici un crafting, să mai facem un pickaxe, ca să fie. Știu că pot să fac acolo, dar nu, pentru că nu avem nevoie multă. Am uitat să fac scut. Oh my god, e acolo, periculos. Hai să ne facem și scut, că e periculos fără scut, sincer. Mai ales pe hardcore, dar noi nu suntem pe hardcore, by the way. Punem asta așa. Și hai să mergem. Aici o să stup eu, ca să nu... Dacă cad să nu mor, știți? Adică mor, dar zic să nu... Cad itemele în lavă. Ia-te redstone. Diamant pe lângă ceva. Dacă nu găsesc pe aici nimic mai pe jos, pe aici nu cred că o să merg mai sus, pentru că nu are sens că nu o să mai găsesc diamant mai pe sus. Decât tare. Vedeți? Mamă, ia uitați ce frumos e, bă. Diamante! Nu știu, mă sperii când găsesc diamante, mă sperii de ele, nu știu ce am. Dar sper să nu cadă vreun de ăla în cap. Că m-am dus cu tot cu diamantele mele. Cu tot cu scut. Hai să vedem câte sunt, nu mai stau să minez pe lângă ele, sper să nu stai la ok, bun. N-am timp să stau să minez pe lângă ele, că poate să vină un creeper să facă bun. În orice secundă. Deci... Ia, restul nostru are ceva. Și știu că mai e pe acolo restul, dar... Dați așa să nu vină vreun de la mafio de la. Ok. Băi, deci seamănă harta asta cu harta care am avut-o eu. Bă, era OG de mult, harta aia era frumoasă rău. Mi-am dat seama după mina asta. Nu știu, așa arăta mina aia. Evident că nu cu deștea, cu frunze pe dină, nu. Sau cu ce e aici. Dar zic așa ca o... Care dai, mă? Da, presupun că e un schelet. Da, exact, scheletul. Ăla fumă mai șef? Nu. Ok. Cred că hai să ne retragem, că e cam periculos. Hai, mai repede.
Nu pe aici, nu pe aici, ce procent, ce procent? Stai vere că nu știu pe unde. Gata, ne-am rătăcit. Dar stai să-l omor pe fraierul ăsta că e enervant. Bă, o vere. Deci poți să-și poți. Ia fii atent, o să moară singur. Ia. Am zis? Bă, da. Nu știu pe unde să... Vin pe aici? Da, bă, da. Da, eu când mai vin pe mine așa, eu am mult pe unde să mă întorc. Gen. Oh my... Care ești, mă? Da, acolo, boss. Nu, dar ce blocaj de făcui. Îl pun așa să nu poată să treacă. Am, mai vii, mai ești șmecher. Nu mai ești. Da, nu mă întrebați unde s-a dus, cred că a intrat în Beacons. Opa, ia uite mă ce am găsit. Ia uite. Hai totul să eliminăm. Băi, ești nebun câte sunt. 3, 4, 5 diamante. În total avem 10 diamante dacă nu mă înșel. A, nu, mai multe. 7 cu 5 cât vine. Stați un pic. 12 diamante. Da, 12 diamante, exact. Oh, 13 diamante, actually. Vedeți că e bine să stea pe lângă? Că niciodată nu se știe. Poate mai sunt pe aici, dar nu de unde. E că Ali, prietenul meu, a găsit 13 diamante la un loc. Hai să nu mai discutăm, știi? Boi, deci, știți voi chestia aia că dacă te uiți spre nord, să sapi pe 4 blocuri așa și sapi după aia în jos găsești diamante? E, problema e că nu știu unde e nordul, așa că o să sap aleatoriu. Una. Da, în partea asta nu e. Actually, hai să luăm totuși, că e destul de rar ăsta. Câte știu eu. Au, dar să pun 4 bucăți ne dă 200 de miliarde de ăștia. Lol. Băi, eu am să fac până aici și hai să mă scot la ok, să spar pickaxe-ul acum, hai să ne ducem acasă. Înapoi. O să vezi, poate foarte scurt, pentru că, da. Nici mai vreau să am secundă aici. Gata. Cred că m-a dat de la creier. Noi ne-am găsit aici 5 diamante, s-am găsit 3. Cred doar 11 diamante, dar sunt și ăștia bune, sincer. Nu ai nevoie de mai mult, că e ok, e bun. Hai să luăm cu înapoi, că să facem aici. Nu las nimic. Ok, am ajuns sus și vedem că este noapte.
Așa că hai repede să mergem să ne culcăm. Așa nu se închide ușa, nu știu de ce. Bun. Perfect. Doamne, stai că nu mai știu să vorbesc. O să-mi truznească degetele. Da, revin. Ok, am revenit. Avem aici diamantele. Și să scrieți în secțiunea de comentarii ce vreți să facem cu ele. Că eu nu o să fac nimic fără științarea voastră. Până la urmă, trebuie să știți și voi ce fac aici. Hai să facem și niște furnace-uri. Dar stai să iau de aici. Nu, actually o să fac cu de asta. Că de ce nu? 4 o să facem. Nu avem nevoie de atâtea, dar să fie. Ok. Nu știu unde să le pun. Dacă le pun afară. Păi nu. Uite, știți unde le pun? Fix aici. Actually nu știu unde să le pun. Help. O să le pun aici. Hai să pun așa ca să nu arate ciudat. Să pun aici așa. Ăștia și... Știu că n-are nevoie de atât de ăsta. Dar să zicem 3 luăm de... Bă. 3 luăm. De atât fuel. Că nu venea să zic. Și băi, cam atât am făcut în acest episod. Hai să culegem și noi ăștia. Nu de alta. Nu de alta, dar să avem și noi mâncare. Parkour Pro, hai că da. Ok, trebuie să intru pe aici, să iau de ăștia. Hai că aici nu mai știu să vorbesc, Doamne. O, băi, că mor. Ok, da, cam asta a fost acest episod. Sper că v-a plăcut și nu uitați să apăsați și voi pe butonul de like, de subscribe. Să dați și voi un share să vadă și prietenii voștri. Și da, cam atât a fost cu acest episod. Ne auzim data viitoare. Și pa, și pa!